păi Ionuț, dar nici bine ne-ai terminat Geo ăla și... Deja ești, am venit cu altă mașină, nu? Păi asta observ. Asta observ. Păi fii atent, clientul a venit la noi pentru că această bară, dacă observi aici, vine în partea asta, uite, a lovit-o, da? Și trebuie să o facem, pentru că nu poate să meargă așa clientul mașina. Pe lângă asta am mai avut organizat clientul. Acest crom o să fie eliminat, o să-i facem ceva mai deosebit, o să fie colantat, dar o să vadă oamenii pe pagină. Și cam atât deocamdată, dar această mașină a mai fost la noi, a fost, i-am pus folie pe faruri, i-am făcut tratament ceramic. Dacă cred că o să facem un video când o spălăm, să vadă lumea. Deci cred că are un an tratamentul și o să fac și un video să vadă lumea cum s-a menținut. I-am făcut etriere de la această mașină, adică este o mașină care e veche pe pagină, zic așa, adică cred că a fost printre primele mașini sau dacă nu, pe acolo. Așa că dacă nu ați dorit să aveți parte de serviciile noastre, nu ezitați să ne contactați sau să veniți la noi la sediul la Diamond Glow Detailing. Vă salut pe toți și dați cu ochii pe pagină să vedeți rezultatul.